Bună seara și bine v-am găsit la o nouă ediție a emisiunii Ora Decanilor, o nouă emisiune dedicată admiterii 2020, iar astăzi vom discuta despre Facultatea de Medicină Engleză din cadrul UMFST George Emil Palade din Târgu Mureș și ne bucurăm să o avem din nou alături de noi pe doamna conferențiar universitar dr. Simona Mureșan, decanul Facultății de Medicină Engleză. Vă invităm așadar să fiți alături de noi în următoarele minute pentru a afla informații importante despre admiterea 2020, despre activitățile didactice, examinările studenților, dar și despre viața studențească. Bună seara, doamna decan, și bine ați revenit la UMFST Live! Mulțumesc pentru invitație, bună seara dumneavoastră și telespectatorilor dumneavoastră. Doamna decan, aș dori să începem discuția noastră prin a ne vorbi despre procesul de admitere la Târgu Mureș și la Hamburg. Știm că s-au desfășurat două etape de early admission la Târgu Mureș, dar să ne spuneți, vă rog, cum se desfășoară admiterea la Hamburg pentru anul universitar 2020-2021? Sigur că da. Procesul de admitere este unul mai particular în ceea ce privește Facultatea de Medicină în limba engleză, care se pliază oarecum pe profilul studentului internațional. Încă de acum 5 ani, în universitatea noastră, s-a promovat ideea de early admission. Este un sistem prin care un student internațional, fie absolvent, fie încă elev în clasa 12, își securizează practic un loc, acesta devenind valid atunci când el aplică la universitatea noastră și depune la dosar toate actele corespunzătoare. Procesul de early admission se desfășoară de obicei în cadrul facultății pentru programul din Târgu Mureș în lunile aprilie-mai. Într-adevăr, am avut deja două sesiuni, avem deja un procent de 75% din locurile dedicate programului de studiu medicină limba engleză din Târgu Mureș ocupate, urmând să mai avem o sesiune de regular admission în partea a doua a anului universitar. La Hamburg este un proiect și mai dinamic, în sensul că acolo avem o admitere lunară, iar dacă în Târgu Mureș admiterea se bazează pe o analiză de dosar conform unor criterii procedurate, respectiv un interviu împreună cu cadrele didactice ale facultății prin care noi analizăm competențele lingvistice de limba engleză, la Hamburg procesul acesta dinamic ce se desfășoară în fiecare lună se bazează pe 3 componente. O analiză de dosar și un test care are două părți, partea de competență lingvistică, limba engleză, dar și o parte de cunoștințe generale de biologie, chimie, fizică și cunoștințe generale. Este un test internațional care este aprobat în toate universitățile europene, care se poate desfășura în mai multe centre, în țările vorbitoare de limbă germană în special, inclusiv la site-ul nostru din Hamburg. Am derulat mai multe sesiuni de astfel de admiteri pentru programul din Hamburg și acolo peste 80% în momentul de față locurile pentru anul universitar 2020-2021 sunt ocupate. Ne puteți oferi mai multe informații, mai multe detalii despre etapa de regular admission de la Târgu Mureș din toamnă? Da, acest proces de regular admission se va desfășura după un calendar foarte bine stabilit. În data de 15 iunie vom deschide platforma pentru această sesiune de admitere. Este o platformă în care studentul își încarcă întreaga sa aplicație, inclusiv cu documente scanate, legalizate. Acest proces se va definitiva în luna iulie, când vom închide platforma, urmând ca în ultima săptămână a lunii august și în prima săptămână a lunii septembrie să definitivăm analiza dosarelor și derularea interviurilor. Toți studenții vor fi declarați admiși și vor fi înmatriculați în programele noastre de studiu în momentul în care Ministerul Educației își va da acordul și va acorda acestor studenți dreptul de a studia în domeniul sănătate în România, ceea ce așteptăm la început de octombrie. Ne puteți spune câți studenți învață în prezent la Facultatea de Medicină Engleză și din ce state provin aceștia? Da, avem o foarte mare diversitate și ne mândrim cu ea. Așa ca o statistică, în Târgu Mureș avem în momentul de față peste 650 de studenți. Ei vin din 53 de țări și 4 continente. În Hamburg vorbim în acest moment de 115 studenți din 9 țări și 3 continente.
sunt foarte, foarte diverse originile lor și oricine vine în universitate și vede acea esplanadă cu toate cele 53 de steaguri ancorate, își dau seama probabil cât de recunoscuți suntem până la urmei în lume și faptul că acești studenți și-au dorit să ne fie aproape și să devină absolvenții noștri și ambasadorii noștri mai târziu în lume. Da. Doamna decan, v-aș propune să discutăm în continuare despre măsurile care s-au luat la campusul din Hamburg cu privire la activitatea didactică în perioada pandemiei și să ne spuneți cum va fi mai departe și cum se vor desfășura acolo examinările studenților. Da, săptămâna sau perioada prin care am trecut n-a fost o perioadă ușoară. A fost o perioadă marcată de foarte multe decizii, foarte multe schimbări și o perioadă marcată de adaptare la condițiile epidemiologice. A trebuit să fim foarte înțelepți și înțelegători, să fim flexibili, să fim rapizi și să ne adaptăm atât la condițiile din România, cât și la condițiile din Germania. Pentru Hamburg, să zic așa, încercarea a fost un pic mai ușoară din partea noastră, pentru că acolo funcționa deja sistemul modular, iar în momentul în care pandemia s-a instalat, iar universitățile au fost închise și pe teritoriul Germaniei, noi deja finalizam modulul 3. Astfel încât pentru noi încercarea a fost să organizăm sesiunea modulului 3 online, prima sesiune ce am organizat-o în universitate, și ulterior să demarăm activitatea online pentru modulul 4. Studenții din Hamburg, fiind studenții universității, au fost cu ușurință incluși în platforma pe care am utilizat-o integral la nivel de universitate. Cadrele didactice erau deja antrenate și atunci ne-am bucurat că au putut desfășura din Târgu Mureș toate activitățile didactice. De fapt, în Hamburg, astăzi, vineri, este ultima zi de activitate didactică, de interacțiune directă cu profesori, urmând ca de luni să începem sesiunea pentru modulul 4, reușind să finalizăm, credem noi, cu succes un an universitar plin de provocări, dar poate că acesta l-a făcut mai particular și mai special pentru noi toți și pentru studenții noștri. Și cum se va realiza examinarea studenților de la programul de studii Medicină Limba Engleză de la Târgu Mureș? Dacă pentru Germania, legislația de acolo și faptul că toate campusurile nu vor fi deschise până în septembrie ne-a obligat cumva să organizăm examenele online, pentru programele de studii de pe teritoriul României s-a decis la nivel de universitate că încercăm să le organizăm on-site. Din fericire, universitatea a acordat foarte multă flexibilitate și autonomie facultăților, astfel că fiecare dintre noi am avut ocazia să discutăm, să votăm calendarul de examinări împreună cu studenții, cu cadrele didactice, cu Consiliul Facultății. Acest calendar s-a finalizat săptămâna trecută, astfel încât am stabilit următoarele lucruri, și anume, ținând cont de particularitățile lor, și anume transport, posibilitate de zbor, uneori din Jamaica sau din alte țări foarte îndepărtate, riscul de a intra în carantină la momentul întoarcerii în țara de origine, ne-au făcut să mutăm sesiunea lor de examene on-site în luna septembrie. Deci toți anii 1, 2 până la 5 se vor prezenta împreună cu 1 septembrie în campusul din Târgu Mureș. Vor derula în primele 3 zile examenele sumative aferente modulului 2, după care, la interval de câteva zile, vom derula sesiunile de restanțe și reexaminări acolo unde este cazul, urmând ca în data de 11 septembrie să finalizăm examinările, iar în data de 14 sperăm să începem noul an academic, astfel încât studenții, odată întorși în România, rămân în România, încercând să înceapă noul an universitar aici în campus. Pentru cei de anul 6 însă, care doresc să devină medici, doresc să obțină diploma cât mai repede, au deja contracte presemnate, am dorit să le oferim această șansă să finalizeze mai repede împreună cu studenții de la secția română-maghiară, astfel încât studenții anului 6 vor fi prezenți la sfârșitul lunii iunie în campus, urmând ca timp de 2 săptămâni să desfășurăm activitățile sumative aferente modulului 2 și modulului 1 din semestrul 2, anul 6, restanțe reexaminări dacă este cazul, iar în ultima săptămână a lunii iulie să derulăm on-site și examenul de licență, conform procedurii votate și aprobate și deja publică pe site-ul nostru. Deci, timp de 2 săptămâni, ei vor finaliza toate procesele de examinare și de finalizare a studiilor.
Având în vedere această situație specială în care ne aflăm cu toții, v-aș întreba ce ar trebui să știe studenții internaționali care nu pot participa la examenul sumativ final, tocmai din cauza unor decizii legislative administrative cu caracter general în țara de origine sau în România, care impun anumite restricții de călătorie în contextul acestei pandemii. Da, am ținut cont sau am încercat să luăm în calcul toate scenariile posibile la nivel de conducere, la nivel de conducere a universității și avem o astfel de decizie pentru studenții care nu vor putea participa la aceste examene sumative din diverse motive, strict administrative, sperăm nu de România să depindă acest lucru, dar poate de țările de origine. Ei pot fi admiși, pot fi încadrați în anul academic următor cu creditele restante și pentru ei vom organiza o sesiune specială de examene pentru examenele restante pe parcursul lunii octombrie, după începerea anului universitar. Sperăm să avem cât mai puține situații de această natură, sperăm să avem studenții sănătoși, întorși cu bine în campus, cu toții în septembrie. Da, până la urmă, acest lucru este cel mai important. La ultima noastră întâlnire ne spuneați că studenții de la Hamburg vor veni la Târgu Mureș pentru anumite activități didactice. Ce noutăți există în acest sens? Da, și în această direcție, pandemia aceasta de COVID-19 ne-a dat planurile peste cap puțin, însă, cum v-am zis, ne-am adaptat. Programul de la Hamburg este unul particular, spuneam și atunci, în ianuarie, când am fost la dumneavoastră data trecută, și anume faptul că ei, studenții de la Hamburg, vin în primii 3 ani, timp de 2 săptămâni, în luna septembrie, în Târgu Mureș, pentru a participa la niște activități didactice pe care nu le putem desfășura în campusul secundar, gen studiu cadaveric la anatomie, partea din microbiologie, care presupune niște culturi speciale, partea de morfopatologie pentru tehnica necropsie și așa mai departe. Ei, un astfel de modul trebuia deja să se desfășoare în prima parte a lunii septembrie. Datorită restricțiilor de călătorie, acest modul pentru acest an s-a convertit în online. Colegii de la anatomie deja încep să pregătească înregistrările cu disecțiile și toți pașii pe care ar fi dorit să le prezinte live, astfel încât în luna septembrie va fi tot un învățământ de la distanță, un învățământ online pentru acest modul. Vom folosi aceste filme pe care le pregătim, aceste programe educaționale ca backup și pentru anii următori, dar, bineînțeles, îi așteptăm în campus, așa că sperăm că măcar în anul universitar 2020-2021 ei vor veni, cele două generații pe care le vom avea atunci vor veni, ne vor cunoaște și sperăm să fie impresionați de ceea ce o să le oferim. Da, ne-am mai dorit totodată să participe la manifestările studențești aici, la Marisiensis. Primele 3 medii, după primul semestru, chiar au primit invitații pentru a participa la congres. Din păcate, și acest congres s-a anulat, dar el, din câte știu, se va reorganiza în toamnă, iar invitația noastră rămâne valabilă, așa că primul student din Hamburg care vor veni în campusul nostru vor fi participanții la congresul Marisiensis din toamnă. Vom reveni la o altă manifestare care ar fi trebuit să se organizeze și o să vă rugăm să ne oferiți mai multe detalii despre acel eveniment dedicat studenților, însă până atunci aș dori să vă rog să ne vorbiți despre colaborarea cu spitalele și clinicile din Germania și câte astfel de parteneriate are încheiate campusul din Hamburg. Da, învățământul clinic este o mare preocupare pentru noi, pentru acest program de studiu din Hamburg. El va debuta, de fapt, în anul 3 de studiu, ceea ce înseamnă că noi pregătim deja terenul pentru semiologiile medicale chirurgicale ce se vor desfășura în anul 2021-2022, iar adevăratul învățământ clinic începe din anul 4, deci mai avem timp de pregătire. Însă, până în moment, deja sunt semnate 4 parteneriate cu 4 mari spitale din zona Hamburgului, care oferă până în acest moment acoperă toate specialitățile din planul nostru de învățământ. Însă, cum v-am zis, totul la Hamburg este un proces dinamic. Multe colaborări se discută pentru că ne dorim ca studenții să beneficieze de grupuri extrem de mici de studiu, astfel încât numărul de studenți raportat la un cadru de predare, la un medic de pe teritoriul Germaniei să fie cât mai mic. Ne puteți oferi mai multe detalii despre cum se va desfășura încheierea anului universitar sau, altfel spus, cum se va marca acest moment festiv?
Da, este un moment așa de suflet pentru orice absolvent de medicină. Eu sunt o absolventă de Târgu Mureș și păstrez așa în suflet acel moment și mi-aș dori ca prima mea generație de studenți, în calitate de decan, să aibă o amintire de la un astfel de moment frumos. Pentru studenții de anul 6, care se vor întoarce în campus în luna iulie, pregătim un astfel de moment. Sperăm ca noua situație epidemiologică chiar să ne permită. Festivitatea de absolvire este planificată pentru studenții programului de studiu medicină limba engleză în data de vineri 31 iulie. Sperăm și condițiile atmosferice să fie cu noi, să le oferim un moment frumos pe esplanada universității, dacă nu măcar în sala festivă, vom organiza un moment astfel încât jurământul de Hipocrate va fi rostit împreună, noi, cadre didactice, conducerea facultății, a universității și studenții noștri de anul 6. Sperăm să le creăm un moment frumos și de neuitat. Cu siguranță. Și în această vară, așa cum menționam și anterior, ar fi trebuit să aibă loc prima ediție International Anatomy Summer School, un eveniment dedicat studenților internaționali care învață la campusul din Hamburg, dar și celor admiși prin Early Admission, dacă nu greșesc. Ce ne puteți spune despre acest eveniment? Va fi reprogramat sau va fi... Cum l-ați regândit, ținând cont de această pandemie? Da, este un proiect ambițios, care mi-a plăcut foarte mult din momentul în care mi l-au prezentat un grup de studenți ambițioși de anul 4. O parte din ei sunt și studenți preparatori la disciplina de anatomie. Ei și-au dorit să le ofere studenților internaționali sau, de fapt, absolvenților de liceu sau elevilor de clasa 11 a 12 care doresc să devină studenți internaționali în cadrul facultății noastre, șansa de a testa pentru o săptămână ce înseamnă să fii student internațional la Târgu Mureș. Proiectul a fost susținut de mine din primul moment, a fost chiar lăudat la nivel de universitate, a fost inclus în programul nostru de activități, dar, din păcate, cum am spus, situația ne-a făcut nu să-l anulăm, ci doar să-l suspendăm și să-l reprogramăm pentru vara următoare. Este un proiect interesant pentru că el include ore de anatomie, în special de anatomie în partea de dimineață, pe perioada unei săptămâni, iar după masă câteva activități cu oarecare orientare clinică, beneficiind de ajutorul multor colegi de la disciplina de anatomie care au și specialități de tip chirurgie, radiologie, chirurgie cardiovasculară. Săptămâna pe care noi o plănuisem pentru acest an era o săptămână deosebită, pentru că se suprapunea cu era de fapt ultima săptămână din luna iulie și s-ar fi suprapus cu ziua absolvirii și atunci studenții sau viitorii studenți care ar fi venit la noi în campus ar fi simțit această mândrie și această bucurie, acest entuziasm de a deveni medic prin ochii absolvenților și atunci am plănuit că ar fi un moment frumos. Sperăm să repetăm. Vom reprograma pentru anul următor, luna iulie 2021. Doamna decan, spuneați că acest an a fost unul plin de provocări și cu siguranță aceste provocări au fost și la campusul din Hamburg și la Târgu Mureș. Dacă ar fi să ne descrieți în câteva cuvinte acest an, cum l-ați descrie? Câteva cuvinte e greu pentru că a fost un an lung. Să zic că provocare ar fi termenul de bază, dar pe de altă parte provocarea a venit cu bucurii și împliniri. Așa că dacă tragem linia și matematic analizăm, este un foarte mare plus pentru mine personal, ca și decan al acestei facultăți și cred că pentru întreaga comunitate din Târgu Mureș și cred că și pentru studenți. A fost o experiență nouă care a demonstrat că ne putem adapta, că suntem puternici și că putem merge mai departe fără nicio altă problemă, în orice condiții și asta este foarte important. Ne puteți spune câteva dintre planurile sau obiectivele pe care le aveți pentru următoarea perioadă, pentru următorul an universitar, de ce nu? Da, pentru următorul an universitar mulți pași deja s-au făcut.
În momentul de față, așa cum știți că au fost multe emisiuni pe această temă, este procesul de reformă curriculară, care a însemnat o reorganizare a curriculei, o trecere de la curricula clasică la curricula de tip integrativ. Bineînțeles că și noi la secția engleză facem acest pas și acest pas este dublat de reorganizarea învățământului pe sistem modular. Această activitate deja s-a concretizat în finalizarea planurilor de învățământ. Pentru anul următor a fost un proces greoi, dar poate cu atât a fost mai reușit. Iar în momentul de față trebuie să facem pași pentru organizarea administrativă a acestui sistem modular, începând de la orare, de la săli, de la toată planificarea aferentă, care de fapt se definitivează la nivel de decanat. Acestea sunt obiectivele, să zicem așa, pe termen scurt și foarte scurt. Pe termen lung, planurile sunt multe. Ele sunt, pe de o parte, concentrate pe procesul de învățământ, cu îmbunătățirea tehnicilor de predare, reorganizarea învățământului clinic, introducerea unui tip de examinare obiectiv la nivelul învățământului clinic, de exemplu, dar avem obiective legate de studenți, de o mai bună organizare a lor, o mai bună interacțiune, avem în vedere organizarea mai multor evenimente pentru ei și una dintre visele mele este ca cele două programe de studii să se îmbine cumva, astfel încât studenții de la Hamburg și studenții din Târgu Mureș să devină o familie lărgită care să colaboreze în toate proiectele. În ceea ce privește activitățile didactice online, care au fost feedback-urile atât din partea studenților, dar și din partea cadrelor didactice? Cum s-au adaptat la această schimbare? Da, în momentul în care a trebuit să propunem cadrelor noastre didactice învățământ online, fiecare am avut rețineri, pentru că însemna un efort. Un efort de a-ți adapta materialele pe care le aveai, stilul de predare la această nouă formă de predare. Am pornit cei curajoși în primul modul și știți cum este o vorbă românească care spune pofta vine mâncând. Oră cu oră cred că am devenit mai buni, mai performanți, mai apropiați de studenții noștri, iar feedback-urile din partea lor sunt unele extrem de pozitive. În primul rând au fost încântați faptul că le-am dat șansa să-și continue procesul de învățământ. Studenții, inclusiv cei Erasmus, pentru că studenții internaționali fac parte tot din facultatea noastră, matriculați tot în programul de studiu medicină limba engleză, au fost bucuroși că au avut posibilitatea să-și continue de acasă de data aceasta învățământul în universitatea noastră. Iar pe undeva, chiar dacă tot a fost la un click distanță, ne-am simțit studenții aproape și cred că și ei ne-au simțit aproape în calitate de cadre didactice și chiar dacă au mai fost probleme tehnice, conexiuni imperfecte, în momentul în care s-a depășit termenul de examen și anumite note nu s-au înregistrat în platformă și tot felul de mici detalii, o să ne amintim cu plăcere de acest moment și poate, cine știe, această variantă pe care am ales-o acum nu va fi abandonată în totalitate. Poate că vom beneficia în viitor de un sistem dual, online și on-site pentru pregătirea studenților noștri. Aș vrea să revenim puțin la activitatea de la Hamburg și la studenții care învață la campusul din Hamburg. Acolo, pe lângă activitățile didactice, există foarte multe evenimente și activități sociale pentru studenți. De altfel, acolo am văzut și o extindere a proiectului cu bicicletele și aș vrea să ne oferiți mai multe detalii despre ceea ce se întâmplă acolo, pe lângă partea didactică. Da. Conceptul de la Hamburg este unul mai complex. Vă dați seama, noi acolo trebuie să îmbinăm puțin, să zicem, o parte din ceea ce reprezentăm noi ca instituție, ca și cultură, și ceea ce reprezintă ei, țara de origine, țara care ne găzduiește, practic. Și atunci avem mai multe evenimente mixte, spunem noi. Bicicletele noastre sunt în Hamburg și circulă pe străzile din Hamburg, așa că o parte din Târgu Mureș cu siguranță s-a mutat acolo. Multe workshop-uri s-au organizat, o parte din cadrele noastre de predare, când au fost în Hamburg, au organizat, de exemplu, colegii de la anatomie, au făcut primul pas în acest sens și în weekenduri au organizat cu ei anumite manifestări. Acesta este planul și pentru anul următor, însă sunt o serie de reprezentanți locali sau naționali, la nivel de Germania, așa cum ați văzut în ultimul timp, psihologi,
care în această perioadă de comunicare online a încercat să organizeze pentru ei evenimente frumoase. Este un compartiment de PR și acolo, care menține vie activitatea din campus, ține studenții aproape și probabil că pe viitor această colaborare între noi și ei va duce la mai multe evenimente deosebite. Doamna decan, ce mesaj doriți să le transmiteți studenților, tuturor studenților care învață la Facultatea de Medicină engleză în această perioadă, dar și viitorilor studenți sau potențialilor candidați care își doresc să devină studenți? În primul rând, aș dori să spun că perioada prin care am trecut, așa cum am și început, să reamintesc faptul că am trecut de când din poziția de decan prin foarte multe etape. S-a deschis un campus nou internațional, trebuie să reorganizăm o facultate, am intervenit la această situație epidemiologică care ne-a obligat să facem conversia la sistemul online. A fost o serie de experiențe care cred că ne-au marcat, care cred că ne vor schimba într-un sens pozitiv pe viitor, în sensul că ne vor face atât pe noi, pe cadrele didactice, cât și pe studenți să apreciem mai mult interacțiunea directă. Pe de altă parte, toate aceste experiențe ne-au demonstrat că suntem puternici, că ne putem adapta, că suntem flexibili și că putem oferi studenților noștri în orice condiții un mediu corespunzător de a se pregăti și a deveni medici. Pentru studenți, mi-aș dori să fie convinși că tot ceea ce am decis în ultimul timp, și nu au fost puține decizii, multe au fost, am făcut-o cu gândul la ei, am făcut-o pentru siguranța lor și de cele mai multe ori împreună cu ei. Consider că, printre multe altele, Facultatea de Medicină înseamnă corectitudine și seriozitate și de aceea în tot ceea ce am decis pentru ei n-am vrut să facem rabat de la toate aceste premise. Așa că le doresc o vară liniștită, dar totuși să se și pregătească cu rigurozitate pentru viitoarele examene și îi așteptăm pe toți, boboci sau studenți mai mari, sănătoși și optimiști, în septembrie, în campus, să finalizăm o etapă și să începem un nou an academic, sperăm noi cu succes. Și nu în ultimul rând, aș dori să vă întreb dacă aveți un mesaj și pentru cadrele didactice. În primul rând, vreau să le mulțumesc pentru efortul pe care l-au depus în ultima perioadă pentru a susține învățământul online și să îi asigur de tot sprijinul meu, mai ales din ceea ce înseamnă poziția pe care o ocup acum în cadrul facultății. Ușa mea va fi întotdeauna deschisă la orice sugestii, observații, de ce nu, și îi aștept să planificăm pe viitor lucruri surprinzătoare. Doamna decan, vă mulțumim foarte frumos pentru prezența în emisiunea noastră și pentru toate aceste informații importante pe care ne le-ați transmis și că ați răspuns la întrebări venite și din partea studenților pe parcursul ultimelor săptămâni. Vă dorim foarte mult succes în activitatea dumneavoastră și vă mai așteptăm și la alte ediții UMFST Live. Mulțumesc și eu și așa cum am promis și data trecută, cu siguranță voi reveni. Mulțumim tare mult! Și dumneavoastră, celor care ne-ați urmărit astăzi, vă mulțumim pentru atenție. Nu uitați că puteți revedea emisiunea noastră pe pagina de Facebook a Universității. De asemenea, pentru a fi la curent cu toate noutățile Facultății de Medicină Engleză, vă invităm să urmăriți site-ul facultății, dar și site-ul Universității și până data viitoare, vă dorim multă sănătate și mult succes! La revedere!